Salut! Astăzi vreau să vorbim despre nul șeruit și să vedem ce probleme pot apărea la această improvizație. Situația aceasta era destul de întâlnită în blocurile vechi, datorită faptului că se dădeau găuri aiurea, se nimerea nulul sau chiar vecinul de deasupra dacă conductorii tăi treceau prin șapa lui și atunci se găsea soluția să se ia nulul de pe alt circuit și să se folosească pe circuitul rămas fără nul. Aceasta este o planșă cu funcționare normală. După cum vedeți, avem protecții de 16 A și fiecare circuit este pe treaba lui. Acum în această planșă vedem că s-a rupt nulul, o situație destul de obișnuită la timpul respectiv și haideți să vedem ce soluții se găseau. Se împărțea nulul, după cum vedeți în această imagine, se lua nulul de pe un circuit și se folosea pe circuitul care a rămas fără nul. Sigur că situația nu era foarte bună pentru că avem 16 A pe una din faze, 16 A pe cealaltă fază și nulul transportă 32 de amperi. Este o situație destul de proastă. Acum depinde foarte mult și de protecțiile pe care le avem. Dacă avem 1P+N, de exemplu, adică protejăm numai conductorul de fază, în mod sigur nu o să vadă MCB-ul 1P+N, nu o să vadă sub nicio formă această anomalie, adică 32 de amperi pe nul, pentru că, după cum știți, la 1P+N numai faza este monitorizată, iar nulul este doar întrerupt. Deci situația este destul de periculoasă și vă asigur că o puteți găsi în foarte multe blocuri vechi încă. Haideți să vedem și ce s-ar putea face cât de cât să nu luăm foc. Rezolvarea, să zicem așa, între ghilimele, dar nu recomand sub nicio formă normativul nu permite în România nul șeruit. O rezolvare ca să nu luăm foc, să zicem, până renovăm, ar fi să folosim MCB-uri 2P, care protejează și nulul și faza, de 16 A și respectiv pe circuitul rămas numai cu faza să folosim un MCB 1P care să monitorizeze faza, iar ambele MCB-uri să fie cuplate între ele, să nu poată decupla unul fără altul. Repet, nul șeruit în România nu este permis de normativ, dar asta ar fi singura situație cât de cât decentă în care am avea o protecție și pe conductorul de nul. După cum vedeți în această imagine, nulul trece prin 2P și este monitorizat. De asemenea, faza trece prin 2P și este și aceasta monitorizată. De asemenea, faza de la circuitul rămas fără nul trece și ea prin protecția 1P și de asemenea este monitorizată. Teoretic nu se poate întâmpla nimic. Foarte important ca cele două MCB-uri să fie cuplate între ele, să nu poată decupla sub nicio formă unul fără celălalt, pentru că atunci am putea să rămânem cu faza pe această priză, de exemplu, în cazul în care ar decupla MCB-ul 2P și ar fi destul de neplăcut să rămânem cu fază și să credem că nu există alimentare pe acel electrocasnic. Cam atât în acest video. Repet, nu sunt de acord cu niciun fel de improvizație, nici cu aceasta pe care v-am prezentat-o, dar atât timp cât această improvizație este destul de frecventă în blocurile vechi, este bine să vorbim despre ea și să vedem și care ar fi o soluție cât de cât decentă pentru a nu lua foc. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.